Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ceea ce mă epuizează cel mai mult este să cred orbește. Confesiunea lui Birce Acalay care zguduie temeliile iubirii cu Ibrahim Cielicol. În lumea divertismentului, unde cuvintele pot fi la fel de tăioase ca faptele, Birce Acalay a lansat o bombă emoționantă în timpul unui interviu care încă rezonează în titluri. Ceea ce mă epuizează cel mai mult este să cred orbește în cineva, a fost ca o fereastră deschisă către o inimă care a iubit intens și a suferit în tăcere. Nu a menționat nume, dar publicul a umplut rapid golul. Toate privirile s-au îndreptat către Ibrahim Cielicol, numele care a fost întotdeauna legat de cel al lui Birce Acalay printr-un fir invizibil. Actrița, cunoscută pentru eleganța sa și pentru faptul că își ține viața privată secretă, de data aceasta nu a putut ascunde urma unei povești care încă o bântuie. Ochii ei, în interviu, au vorbit la fel de mult ca și cuvintele ei. Nu era nevoie de niciun alt context pentru a înțelege că în spatele acelei fraze se ascundea o profundă dezamăgire, aceea de a fi avut prea multă încredere, de a se fi dăruit fără rezerve. Următorii ei au știut imediat. Era o mărturisire deghizată în reflecție. Pe rețelele de socializare, cuvintele ei au devenit un subiect în trend în câteva minute. Sute de fani au distribuit fragmente din interviu cu mesaje precum "cu toții am simțit asta la un moment dat" sau "Birce Acalay merită o iubire fără umbre. Era ca și cum, cu o singură propoziție, Acalay ar fi reușit să dea glas durerii reduse la tăcere a mii de femei care cândva au avut prea multă încredere și au fost dezamăgite. Sinceritatea ei a rupt barierele. Ceea ce a intrigat cel mai mult publicul a fost alegerea cuvântului a epuiza. Nu a vorbit despre furie, tristețe sau furie, ci despre epuizare. Un cuvânt care implică rezistență, luptă, încercări eșuate de a continua să crezi. Această modalitate de a descrie starea sa emoțională sugera că nu a fost vorba de o dezamăgire momentană, ci mai degrabă de uzură acumulată, ceva ce s-a întâmplat în timp și și-a lăsat amprenta. Ibrahim Cielicol nu a făcut nicio declarație până acum, dar tăcerea poate fi și un mesaj în sine. Cei care i-au urmărit de la prima lor colaborare știu că a existat o legătură puternică între ei. O chimie care a transcendat ecranul. Prin urmare, această frază a fost interpretată de mulți ca închiderea simbolică a unui ciclu despre care, deși nu a fost niciodată confirmat public, toată lumea știa că există. Zvonurile despre o posibilă reconciliere care circulaseră cu luni în urmă erau acum învăluite în ceața acestei declarații. Acele zâmbete împărtășite în interviuri, gesturile de subînțeles din timpul filmărilor și întâlnirile secrete despre care s-a vorbit atât de mult sunt acum citite într-o lumină nouă. Cu cuvintele ei, Birce Acalay părea să facă un pas înapoi, distanțându-se de ceea ce odinioară i-a făcut visul să devină realitate. Unii experți în comunicare non-verbală i-au analizat limbajul corpului în timpul interviului și au subliniat că a fost o mărturisire încărcată de emoții reprimate. Poziția ei dreaptă, privirea ușor evitată și pauza dinaintea rostirii frazei cheie erau semne clare că vorbea din inimă. Nu a fost o frază întâmplătoare, a fost un act de eliberare. Media de divertisment a început să reconstituie cele mai intense momente dintre actriță și idolul turc. Coincidențele de la evenimente, proiectele pe care le-au împărtășit și chiar tăcerile de pe rețelele de socializare au fost reluate pentru a pune cap la cap un puzzle emoțional care acum are mai mult sens. Trecutul reapare cu fiecare cuvânt nerostit și fiecare gest inexplicabil. Între timp, fanii lui Ibrahim Cielicol au reacționat și ei. Unii l-au apărat, afirmând că trecutul este trecut și că nimeni nu știe ce s-a întâmplat cu adevărat între ei. Alții, însă, au început să ceară un răspuns, o declarație care să aducă claritate.
Pentru că în jocul iubirii și al suferinței, cântărește și tăcerea, și cu atât mai mult când o mărturisire plutește în aer. Adevărul este că mărturia lui Birce Acalay a marcat un punct de cotitură. Nu doar prin modul în care este percepută relația ei cu Ibrahim Çelikol, ci și prin imaginea unei femei puternice pe care a proiectat-o întotdeauna. De data aceasta, s-a arătat umană, fragilă și autentică, iar acest lucru, departe de a o diminua, a făcut-o și mai admirată. Pentru că există curaj în a vorbi din durere. Declarația a deschis și o dezbatere mai profundă despre încrederea în relații. Mulți psihologi au comentat că credința oarbă este un act de iubire la fel de intens pe cât este de periculos. Mărturisirea lui Birce Acalay a servit drept punct de plecare pentru multe femei, care și-au împărtășit propriile povești de dezamăgire. A devenit o oglindă colectivă. Profesional, actrița continuă să obțină succes. Dar acest moment de sinceritate a arătat că până și cele mai strălucitoare vedete au nopți întunecate. Strălucirea lui Birce Acalay nu constă doar în talentul ei, ci și în capacitatea ei de a fi reală. Într-o industrie în care totul pare perfect, ea a decis să spargă tiparele. Impactul emoțional al declarației sale a fost atât de puternic încât unii au propus-o ca titlu de carte, slogan pentru o campanie privind sănătatea emoțională sau chiar inspirație pentru un cântec. Acest lucru demonstrează puterea cuvintelor atunci când vin din adâncul sufletului. O propoziție scurtă, da, dar cu o profunzime imensă. Nu se știe dacă această mărturisire va avea consecințe viitoare. Va răspunde Ibrahim Çelikol? Va exista o reuniune publică? Sau fiecare va merge pur și simplu pe drumul său în tăcere? Tot ce știm este că Birce Acalay a vorbit și, procedând astfel, a închis o ușă. Sau poate a lăsat-o întredeschisă? Deocamdată, actrița nu a mai abordat problema. Dar în ultima sa postare pe rețelele de socializare, apare senină, într-un cadru natural, cu o frază care spune: în tăcere există și răspunsuri. Un alt indiciu? O nouă etapă? Doar timpul va spune. Ceea ce este clar este că publicul va continua să urmărească fiecare pas al acestei povești. Pentru că atunci când dragostea se îmbină cu arta și adevărul, devine o legendă. Iar Birce Acalay și Ibrahim Çelikol, fie că le place sau nu, fac acum parte dintr-unul singur. Pascali.